Cât timp mai curg HIMARS și Bradley către Ucraina? Kievul trebuie să se grăbească pentru a nu pierde fereastra de oportunitate de anul acesta. Trump a organizat primul său meeting de campanie și a vorbit despre planurile sale după ce se va întoarce la Casa Albă. I will prevent, and very easily, World War III, very easily. Before I even arrive at the Oval Office, I will have the disastrous war between Russia and Ukraine settled. And it will take me no longer than one day. Agresiunea rusă în Ucraina a declanșat în rândul statelor europene o reacție sănătoasă, aproape instinctivă, de autoapărare. Evident, nivelul reacției europenilor nu este uniform, fiind influențat de profunzimea legăturilor economice și ideologice cu Rusia, a se vedea exemplul Ungariei sau Serbiei, dar și poziția geografică. Observăm astfel că statele din prima linie a flancului estic, Polonia, țările Baltice, România, sunt cele mai radicale în privința răspunsului pe care ar trebui să-l degaje Europa la agresiunea rusă. În opinia acestora, singura variantă care ar proteja continentul european este înfrângerea Rusiei în Ucraina. De cealaltă parte, avem state precum Franța sau Germania care sprijină Ucraina, dar consideră că înfrângerea Rusiei nu este o prioritate. Răspunsul administrației Biden la agresiunea Rusiei a fost ferm, rapid, dar calibrat, așa cum ar spune unii experți în relațiile internaționale. De la începutul invaziei ruse, SUA au furnizat Kievului asistență militară în valoare de 32,5 miliarde de dolari, fără de care Ucraina nu ar fi putut rezista anul trecut. Totuși, Statele Unite se raportează la situația de securitate din estul Europei dintr-o perspectivă globală. Washingtonul a semnalat deja că principala amenințare sistemică o reprezintă China, iar Rusia este mai degrabă un accident de parcurs. Pe măsură ce alegerile din 2024 se apropie, membrii Partidului Republican al SUA încearcă să se opună mai puternic președintelui Biden în chestiunea Ucrainei. Asistăm la o transformare radicală a discursurilor republicanilor, o oglindă a stării de spirit a unei părți din electoratul american. Astfel, doctrina Reagan din anii 80 de pace prin proiectarea forței a fost înlocuită de ideile de sorginte naționalistă, precum sloganul America's First, resuscitat în 2015 de către Donald Trump. Chiar dacă prin soluția Trump președintele SUA ne dă fiori, Partidul Republican mai are câteva voci radicale capabile să schimbe abordarea Statelor Unite față de războiul din Ucraina. Expertul în relații internaționale, Valentin Naumescu, a făcut o scurtă analiză asupra situației politice din SUA și a modului în care Washingtonul vede încheierea conflictului. Naumescu vorbește despre riscul major pentru toată regiunea Europei de Est în eventualitatea în care Trump câștigă alegerile. Fostul președinte nu a făcut niciun secret din faptul că va pune capăt războiului din Ucraina în 24 de ore. Cred că fereastra de oportunitate pentru Ucraina este acesta în 2023. Dacă este ceva de eliberat sau dacă sunt șanse pentru așa ceva, Ucraina trebuie să se grăbească și să realizeze ceva în următoarele 6-9 luni. La sfârșitul acestui an ne va fi clar tuturor care vor fi teritoriile care vor rămâne de o parte sau de alta. Mulțumesc că ai urmărit până la final videoclipul. Pentru mai multe videoclipuri de acest gen, abonează-te la Animatura.